Ce vrei? Ce dracu asta da? Da, pap. Da, ce vrei? Una, două. Tu îmi dai mie două. Mă, doa. Ce vrei? Ce faci? Mă vezi? Dacă te văd bine. Ia zi-mă, popă, să-mi sugă pula. Ui? Popa, Ce-a făcut? sugă pula. Ce te sugă pe mine? Mă prind cu aia, bap. Nu mă, nu, lasă-mă. Bap. Nu, îi văd pe ăștia. Pe cine? Oh! Albastru, Care e în albastru? roșu, A? roșu. Negru. E al tău? Ăsta în roșu de aici? Da, mă, da. Uite-mă acolo. Ce mă dracu până la roșu? Da. Ce bine dai în poză. Mie? Să lași pe măceașul ăsta care e bani spartani. Cine? Mie, bă! Ia, mamă, și eu spartanii. Păgani. Și de pula de spartani, bă. Ce ăsta cu parul aici? Ia să furea, mă. Roși pe rămurică la stânga. Da, mă, Minică. Hă? Da, mă, foarte fain, să mă și le